Uite. Eu știu ce e aici, băi. Și să fac, bă. Bă, eu ce e aici, bă. Și să fac așa ceva, uite. Băi, băieti, bă, ce e aici, bă. Uite, bă. Uite, bă, uitați-vă, dar și de subte. De subte sunt numai balșoi, bă. Uitați-vă, oameni, bă, mă, caraș, mă. Zici că scrape. Dar nu, scaraș, oameni buni, uite ce aici. Uite, oameni buni, uite, ce, bă, mă, că stăți vii, mă. Păcat de ei, mă, să liste. Uite-vă de sub ce-i. Uitați-vă și de sub, oameni buni. Îi pare, mă, omule, mă, că de sub, mă. Uite-le aici, mă, dacă le... Uite, bă, dacă bag mâna de sub, uitați-vă aici. Uitați că stau la fundia ei. Dacă am avea mâna și le-am scos, uitați-vă aici. Na, ce să vă fac? Caras, adică. Uite, și carașani, mă, na, mă, cumpăr de la magazin, mă, dai 5-6 euro aici chila. În Germania asta. Uite, ești, na. Ceau, fraților. Ce să vă fac? Gheorghe prinde pești. Da, ok.